غانما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o obsesie, slăbiciune, atracție către latura Middle Eastern. Dacă și dumneavoastră sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu, să vizualizați videoclipurile, să le vizionați și, de ce nu, să le distribuiți persoanelor, prietenilor, apropiaților dumneavoastră care și ei la rândul lor sunt interesați de acest subiect. Bun, eu acum când filmez suntem joi, 12 decembrie și My Scent of the Day face parte, este un combo și face parte din parfumurile despre care vom vorbi astăzi, pentru că în sfârșit a venit momentul unui clip mult cerut de dumneavoastră. Și spun că a venit momentul deoarece am avut nevoie de ceva timp să pot purta, să pot înțelege, să pot despica firul în patru în legătură cu 3 parfumuri mega hăipuite în momentul de față. Și, pe repede înainte, să nu mai stăm la discuții, voi începe cu nimeni altul decât Blanche Bet de la Liquid Imaginaire, pe care eu l-am în acest decant oficial în cantitate de 7,5 ml și el arată așa. Bun, care e treaba cu acest parfum? Ei bine, eu sunt și în zona parfumurilor lactonice, gurmande, dar nu prea sunt în zona parfumurilor florale. Ei bine, Blanche Bet, pentru mine, este o combinație, dacă doriți, de aceste 3 părți. Are și acea parte lactonică, are și acel subton fin de tot gurmand. Doamne Dumnezeule! Are și acel subton fin de tot gurmand, are și partea aceea florală, însă am uitat să vă spun, notele le veți avea inserate pe undeva pe ecran. Însă, în afară de aceste 2 părți, are și acel acord, acea atingere, dacă doriți, mistică, misterioasă, și fac aici referire la izul acela de tămâie neaprinsă. Eu în Blanche Bet resimt izul unei tămâi neaprinse. E ca și cum ai o cutiuță din aceea cu tămâie și pur și simplu îți îndeși nasul în ea. Dar, dacă nu l-ați testat, o să spuneți ceva de genul: pe bine mă frate, ce parfum e ăsta? Și flori, și lapte, și gurmand, și tămâie. Ei bine, sinceră să fiu, și eu am avut aceeași reacție când am auzit prima dată despre acest parfum, însă blendingul, mixul, compoziția, lucrătura sau cum doriți dumneavoastră să-i spuneți, este pur și simplu divină. Ador acest parfum și nu pot să spun neapărat că sunt acea iubitoare, și dacă sunteți de ceva timp aici, știți ce urmează să spun, nu sunt acea iubitoare a acordului de tuberoză în parfumuri. Însă, pentru mine, pentru simțurile mele, în Blanche Bet, Iasomia domină tuberoza, dacă mă pot exprima așa. Tuberoza se resimte, însă eu o percep mai degrabă ca fiind o adiere și undeva în fundal. În rolul principal, ca și floare, este Iasomia. Iasomia aceea nici de cum indolică, ci mai degrabă lactonică. Are și acel acord pudrat, dacă doriți. Se resimte foarte bine
Era să spun pe parcursul purtării, dar ajungem și la experiența mea cu Blanche Bet. Se resimte și acordul acela de cacao, este foarte bine redat în sensul că nu îți lasă senzația aceea de sintetic la nas, adică eu am mai testat de-a lungul timpului parfumuri cu și despre cacao care îmi lăsau un fin de tot sintetic. Ei bine, Blanche Bet pentru mine este cel mai perfect parfum lactonic. Este perfecțiunea lactonic, floral, fin de tot gurmandă într-o sticlă. Și de ce am strict acest decant? Pentru că, pentru mine, din păcate, Blanche Bet este acea poveste tristă. În sensul că, de când am decantul și de când l-am tot purtat ca să pot veni să vă împărtășesc dumneavoastră experiența mea, da? Că până la urma urmei fiecare suntem diferiți, fiecare percepem diferit parfumurile, avem experiențe diferite cu ele și nu în ultimul rând, cel mai important lucru, prindem performanțe diferite. Ei bine, Blanche Bet, din păcate, pe cât de mult îmi place și îmi place atât de mult la modul că de ziua mea era primul pe listă pe care să mi-l cadorisesc singură, ei bine, nu știu ce se întâmplă la modul că nu este de vină pielea mea, pentru că am încercat să-l port și pe haine, este ceva la nivelul simțului meu olfactiv, în sensul că eu una, pe cât de mult iubesc acest parfum, după, nu știu, undeva în jur de 2-3 ore, da? Devin pur și simplu anosmică la el. Și când spun că devin anosmică la el, nu este ceva la modul că atât persistă pe pielea mea. Exact cum v-am spus mai devreme, l-am aplicat și pe haine, din păcate este aceeași problemă. Și de ce sunt fer convinsă că e ceva în acest parfum care mie îmi provoacă anosmie? Pentru că cei din jurul meu îl simt. Însă eu nu. E genul acela de, cum să spun eu, senzație de a râsul plânsul, dacă doriți, sau cum se spune, cu un ochi râd, cu unul plâng. Îmi place atât de mult, deci îmi place enorm. Pur și simplu aș face baie în el. Nu este nimic prea grețos pentru mine, nu este nimic prea mult, nu absolut nimic. Exact cum v-am spus, mă repet, pentru mine Blanche Bet, ca profil olfactiv, este perfecțiune într-o sticlă, în zona aceasta, lactonică, florală, fiind de tot gurmandă. Dar e ceva ce, nu știu, nu-i dau de rost. Pur și simplu nu îi dau de rost. Și da, știu că multă lume prinde performanțe excepționale cu acesta. E drept și cei din jurul meu că tot timpul, da? Adică după cele, în mare, 3 ore, undeva în jur de 2-3 ore. Când deveneam anosmică la el, pur și simplu întrebam în dreapta și în stânga, îmi simți parfumul? Bine, apropiații, că nu mergeam pe stradă și întrebam lumea. Și toți din jur îmi spuneau, da, se simte, miroși bine și așa mai departe. Însă, eu nu. Iar eu sunt genul de femeie care, dacă port un parfum, în primul și în primul rând îl port pentru mine și pentru plăcerea sufletului meu, dacă doriți. Nu sunt genul de persoană care să poarte parfumuri pentru a atrage atenția sau pentru a primi complimente. Pur și simplu port ceea ce îmi place mie și ceea ce îmi bucură mie sufletul. De aceea, din păcate, Blanche Bet nu va veni într-o sticlă full size în viața mea. Și o spun cu durere în suflet, da? Fără să dramatizez, dar exact cum v-am spus. Îmi place atât de mult, însă nu mă pot bucura de el. Da? Dacă aveți Blanche Bet, știu, sunt multe persoane care l-au și care îl simt chiar și a doua zi. Dacă l-aveți sau dacă l-ați testat undeva pe piele în magazin, lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii în legătură cu acest minunat parfum, pentru că da, pentru mine este minunat. Și acum vom vorbi despre inspirațiile sale.
prima inspirație care a apărut în viața mea este o sticlă cu care eu sunt într-o relație continuă de love-hate, adică la tafa pe bune, nu știu. Mă simt ca la Oscar. Deci nu. E mult prea extra, dacă doriți, dacă mă pot exprima așa. Nu știu că multe doamne și domnișoare chiar apreciază sticla asta, însă pentru mine este mult prea mult, sincer. Adică capacul este aproape cât sticla. Pe bune? Și în afară de asta, nu știu de ce, când am văzut capacul acesta, pur și simplu am trăit cu senzația că este din ceramică. Nu mă întrebați de ce am mers eu cu gândul atât de departe. Ei bine, nu e din ceramică, e din plastic. Iar sticla are ceva apucături, dacă doriți, de ecler. Seamănă cu sticla lui Ecler. Ei bine, trecând peste aceste aspecte, ia uite cum, scuze, era atomizorul întors. Trecând peste aceste aspecte, Her Confession de la Lattafa, da, nu a fost, cum să spun eu, și nu este, da, deci din start, de la bun început, nu urăsc acest parfum. Însă, sunt undeva la mijloc cu el, dacă mă pot exprima așa, sunt și îmi place și nu-mi place. Și vă spun imediat de ce. Da, la prima pulverizare se resimte un fin de tot is de alcool. Chestie care, nu știu, eu am parfumul totuși de mult timp. Nu mai știu și nu. Ok, nu stau acum să caut pe telefon. În momentul în care voi edita videoclipul, o să vă scriu pe undeva pe aici de cât timp am această sticlă. L-am de mult timp, adică nu înțeleg de ce la prima pulverizare eu încă resimt izul acela de alcool. Din nou, nu sunt anti-Lattafa. Am parfumuri, am Musamam White Intense 2 sticle, am Teriac prima variantă 3 sticle, Teriac Intense 2 sticle, Peace and Love, o mare iubire pentru mine. Peace and Love sau Love and Peace? Nu, Peace and Love. Am 2 sticle, adică nu am nimic cu Lattafa. Pur și simplu e vorba strict de percepția mea și de experiența mea cu ele până la urma urmei, dacă doriți. Ei bine, după ce trece acel iz de alcool, și nu vorbim de izul buzii, ci de iz spirtos, dacă are sens, eu resimt foarte, foarte clar și foarte limpede un baton cu scorțișoară. Este o scorțișoară care nu are legătură cu originalul, cu Blanche Bet. Eu în Blanche Bet nu simt nici cea mai mică adiere de scorțișoară. Ca și compoziție, ca și densitate, mai bine spus, Her Confession de la Lattafa este o idee mai diluat, dacă mă pot exprima așa, la modul că Blanche Bet mi se pare extrem de compact, de închegat, de... Pe când Her Confession este o idee mai apos, mai diluat. Dar profilul este clar de acolo. Însă, exact cum v-am spus, are twistul acesta propriu și personal, pentru că, da, toate inspirațiile întotdeauna vor veni cu un twist, iar cei de la Lattafa au ales să adauge chestia aceasta, scorțișoara aceasta. Pe parte florală, dacă doriți, dacă pentru mine Blanche Bet, floarea dominantă este iasomia, acea iasomie cufundată în lapte, dacă doriți, ei bine, în Her Confession de la Lattafa, pentru mine iese mai mult în evidență acordul de tuberoză. Nu este tuberoza aceea bubblegum, ci, din nou, tuberoza aceea lactonică, petale de tuberoză într-un pahar cu lapte, ca să vă zugrăvesc o imagine. Acordul de cacao este și el, însă este diminuat și ce nu prea îmi place mie, singurul minus, dacă doriți,
Trecând peste toate aceste aspecte negative, pentru mine și pentru gusturile mele, din nou, dacă iubiți Her Confession, dacă este parfumul dumneavoastră semnătură, nu mă luați în seamă. Știu, nici mie nu mi-ar conveni să apare cineva pe YouTube sau undeva și, nu știu, să-mi facă praf Kenzo Jungle, de exemplu, care Kenzo Jungle e numărul 1 în categoria designer pentru mine. Dar, revenind la Her Confession, iasomia este undeva în fundal și tuberoza este undeva în rolul principal. Chestii care îmi displace, dar nu atât de mult pe cât faptul că acordul de tămâie este extrem de vag în Her Confession. Pe când da, în Blanche Bet este acolo tămâia, adică eu o resimt, tămâia aceea neaprinsă de la bun început până către aproape dry down-ul final. E un acord care pe mine mă însoțește pe toată durata cât resimt eu acest Blanche Bet. Dar Her Confession nu are acel acord de tămâie. Este, hai să spunem că este un 5% și undeva într-un foarte îndepărtat fundal. Nu este rău. Da? Deci, pe ansamblu, Her Confession nu este rău. Până să dau cu nasul de următorul parfum, de următoarea inspirație, eram la modul, îmi place foarte mult și hai că totuși mă pot acomoda cu aceste chestii care personal nu-mi plac, pentru că exact cum v-am spus, din păcate, eu de Blanche Bet nu mă pot bucura. Her Confession, pe de altă parte, la capitolul performanțe pe pielea mea, în cantitatea aplicată de mine, stă undeva la 6 ore. Ca proiecție, sinceră să fiu, este un pic slăbuț, adică Blanche Bet, după ce eu nu-l mai simțeam, cei din jurul meu undeva, hai să zic, la încă vreo în jur de 2 ore, îmi spuneau că îl simt. Pe când Her Confession de la Lattafa are o proiecție undeva, să spun, maxim 2 ore. Da? Din nou, este strict experiența mea. Per ansamblu nu este rău, exact cum v-am spus, nu e genul de parfum pe care să-l dau altcuiva sau să îl vând mai departe pentru că nu-mi place, nu mă pot apropia de el și așa mai departe. Nu știu, fiind și ușor mai diluat, dacă doriți, având în continuare ADN-ul lui Blanche Bet, dar fiind mai diluat, mă gândesc că pe timpul verii, nu știu, vedem, dacă ar fi prea mult pe timpul verii, pentru mine și pentru gusturile mele, categoric Her Confession nu e prea mult pe timpul verii. Însă, vorba aceea, rămâne de văzut. Și următorul parfum, și acum înainte să vi-l disec și pe el, vă voi prezenta My Scent of the Day, parfumul zilei mele de astăzi, pentru că astăzi, undeva pe seară, o să merg cu familia la un târg de Crăciun și da, iară mi-aduc aminte, chiar aseară glumeam pe grupul meu de Facebook, Frec Family. Apropo, o să aveți link în bara de descrieri pentru grupul meu de Facebook, Frec Family, pentru contul meu de Instagram și, nu în ultimul rând, pentru contul meu de TikTok. Cât o să mai fie TikTok, am înțeles că nu o să mai fie nici TikTok, dar nu mai contează. Bun, și chiar glumeam aseară cu fetele că sper ca anul acesta, la târgul de Crăciun, să nu mai simt și să resimt în jurul meu tone, litri de erba pura sau inspirațiile pentru erba pura, pentru că nu mai pot. Deci anul trecut a fost cea mai cumplită experiență olfactivă de la un eveniment în aer liber, dacă doriți. Pur și simplu, anul trecut, nu mai știu dacă la târgul de la, nu cel de la Minor, în fine, la târgul acela în aer liber, toată lumea din jurul meu, efectiv, mirosea, ca să nu folosesc termenul, puțea a erba pura. Dar, în fine, eu, astăzi, pentru că voi merge la târgul de Crăciun, am decis să port o variantă de layering compusă, formată din
Lactea Divina de la Paris Corner și Banana Bliss. Da. Îmi cer scuze. Trebișoarele acestea două și da, aceasta este dauna care am dat-o acestui parfum, pentru că aveți aici unboxing-ul și primele impresii, pentru ambele, dacă nu mă înșel. Eu ador Banana Bliss, nu e prea mult pentru mine, mai ales acum de când s-a așezat, dacă doriți. Cu toate că, Doamne, Dumnezeule, cu toate că cei de la Paris Corner nu știu ce fac în ultimul timp, dar fac foarte bine, la modul că parfumurile se așează, dacă doriți, undeva în jur de 3-4 zile. Chestii care înainte duceau undeva la 2 săptămâni, o săptămână, 2, în fine. Și ce înseamnă această variantă de layering? Înseamnă pur și simplu banana bread cu un pahar mare de lapte alături, cu boabe tonka, cu câteva petale de iasomie, nu știu, este chef's kiss pentru mine. Lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii ce parfum sau ce variantă de layering purtați dumneavoastră în momentul în care urmăriți acest videoclip. Și pentru că din nou mie îmi vine să tușesc, îmi cer scuze. Bun. Acum putem despica firul în 4 în legătură cu Lactea Divina. Pentru care, din start, ca să știți, da, este sigilat, se vede? Se vede. Mi-am luat backup. Da. Că știți, eterna mea problemă, vin extraterestri, vine apocalipsa, se întâmplă ceva și eu rămân fără parfum. E drept, eu și aplic parfumurile într-un stil barbar, dacă doriți, aplic parfumuri a la Dubai, da, le torn pe mine, dar în fine. Lactea Divina, pentru mine, este pur și simplu, nu știu, în categoria aceasta de parfumuri lactonice, Lactea Divina ar ocupa cu siguranță locul întâi alături de This Is Her de la Zadig & Voltaire. E drept, This Is Her de la Zadig & Voltaire nu-l percep chiar fix la fel de lactonic precum resimt Lactea Divina, însă este tot prin acea zonă, da? This Is Her e mai frișcos, e mai cu frișcă, mai cu alte chestii. Bun, revenind la Lactea Divina, pur și simplu din start, de ce am ales să-mi fac backup pentru el și nu pentru Her Confession de la Lattafa? Pentru că este 99,9% identic cu dânsul, cu Blanche Bet. Da, pentru mine și pentru simțurile mele, aroma lui Lactea Divina este mult mai apropiată de original față de Her Confession de la Lattafa. Și da, veți avea link în bara de descrieri, ROJ25 pentru 10% discount, dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net. Dar hai să vedem cum stă treaba și chiar dacă îl port, îl pulverizez din nou și din nou și din nou, pentru că pur și simplu eu nu mă pot sătura de acest parfum. Doamne Dumnezeule! Bun, haide acum să trecem la asemănări și deosebiri. Din start, Lactea Divina se deschide cu același acord de tămâie din Blanche Bet, pe care eu îl ador. Știți că eu normal sunt în zona aceasta ușor mai altfel. Îmi plac parfumurile mai întunecate, mai altfel, să rămânem la partea aceasta cu mai altfel. Ei bine, Lactea Divina, da, are tămâia aceea neaprinsă din original. Are izul acela de cacao, pentru că, din nou, și în Blanche Bet, pe mine, cel puțin la deschidere, în deschiderea sa, mă izbește acel duo cacao și tămâie neaprinsă. Fix aceeași poveste este și în Taschin Lactea Divina, doar că
În Blanche Bet, în original, ambele, atât tămâia cât și acordul de cacao, sunt la egalitate dacă doriți, iar în Taschin Lactea Divina predomină tămâia. Cel puțin asta resimt eu la prima pulverizare. Din nou, la prima pulverizare, Taschin Caramel Cascade era să spun, pentru că da, aveam în cap să spun că știu că Taschin Caramel Cascade a fost acel parfum al casei Paris Corner care a împărțit lumea în două. Ei bine, eu am backup la Taschin Caramel Cascade și izul acela deranjant s-a simțit doar la primul lot, dacă mă pot exprima așa, la modul că a doua sticlă care mi-am comandat-o tot de la Dubai Collection, la mine tot ce înseamnă Paris Corner, Fragrance World, French Avenue sunt strict Dubai Collection, nu am resimțit acel iz deranjant. Ei bine, Taschin Lactea Divina, chiar dacă este new entry, pentru mine una nu a avut nimic deranjant de la prima pulverizare. Ok, Doamne. Da, și acum ajungem la faza la care din nou, ce îmi place mie și de ce prefer Taschin Lactea Divina în detrimentul lui Her Confession este faptul că în Lactea Divina predomină, la fel cum resimt eu și în Blanche Bet, predomină iasomia. Tuberoza este undeva în fundal. Pe când în Her Confession predomină tuberoza, iar iasomia este undeva în fundal. Dacă Her Confession are ca twist acordul acela de scorțișoară, Lactea Divina, în opinia mea, twistul care îl are este acest acord de tămâie. Și de ce mă leg de acest acord de tămâie? Exact cum v-am spus, îl percep, dacă în original tămâia și acordul de cacao sunt la egalitate, în Lactea Divina acordul de tămâie este ușor mai in your face față de acordul de cacao și în Lactea Divina pur și simplu îl percep de la bun început până la final. Nu știu cum să spun. Și în Blanche Bet îl percep, însă cei de la Paris Corner este ca și cum au călcat accelerația pe acordul de tămâie, dacă mă pot exprima așa. Este mult mai predominant acest acord, dacă mă fac eu bineînțeleasă. Dar nu este absolut nimic deranjant. Pe de altă parte, Blanche Bet este exact cum v-am spus de la bun început, lactonic, floral, gurmand, fiind de tot tămâios, da? Ca să-l descriu mai pe scurt. Her Confession este lactonic, floral, fin gurmand. Și lactonic, spicy, floral, fin gurmand. Și când spun spicy, mă leg strict de scorțișoara din el. Her Confession pentru mine înclină balanța mai mult către partea florală decât către partea aceea gurmandă pe care eu o resimt atât în Blanche Bet cât și în Lactea Divina. Iar Lactea Divina este exact cum v-am spus în opinia mea. După experiența mea, este mult mai apropiat de Blanche Bet decât Her Confession. Și când spun lucrul acesta, nu mă credeți pe cuvânt, nu fugiți și nu achiziționați full size. Nu, categoric nu. În general, treaba aceasta cu parfumuri lactonice, dacă doriți, sunt cu dute vino. Sunt persoane care pe pielea lor sau pentru simțul lor olfactiv, în general orice parfum lactonic le lasă senzația aceea, le lasă subtonul acela de lapte acru, lapte stricat, mai pe românește. Ei bine, eu n-am avut niciodată probleme cu parfumurile lactonice. Și exact cum v-am spus, chiar dacă eu sunt mai mult din zona, mai mult din zona dark, mai mult din zona gotică, pur și simplu ador acest profil olfactiv pentru că, din nou accentuez, pur și simplu, în afară de partea aceea feminină, dacă doriți, lactonic, floral, gurmand, are și tămâia aceea. Deci,
tămâia, nu știu, pentru mine tămâia din acest profil olfactiv, Blanche Bet Lactea Divina, este nota 20. Este exact cum v-am spus, este prezentă și în Her Confession, însă este o doză extrem de mică. Extrem de mică. Și când spun chestia asta, nu mă leg strict de gusturile mele, că o să spuneți, ok, păi tu ești aia cu tămâie, fumuri și alte chestii. Ei bine, știți, v-am mai spus în alte videoclipuri că eu, de exemplu, Her Confession nu l-am pulverizat pe soțul meu. Însă am pulverizat Her Confession pe mami, de multe ori, și am tot studiat că, da, ei sunt cobaii mei când vine vorba de parfum. Ei bine, și pentru mami, și când spun pentru mami mă refer la simțul ei olfactiv, și pentru mami, dar și pentru percepția mea asupra acestui parfum purtat de altă femeie, da, mama mea, este aceeași poveste. Tămâia este foarte, este mai mult acel lactonic floral, da? O tuberoză lactonică, pe undeva pe acolo, cu ceva scorțișoară. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi, 30 de minute, fug repede să le editez. Să rămână mult dacă ați rămas cu mine până la final, dacă aveți Blanche Bet sau dacă l-ați testat, dacă aveți frumusețea mea, Lactea Divina, sau dacă aveți Her Confession, sau dacă le-ați testat pe toate trei, dar nu le aveți fizic, lăsați-mi și mie experiența dumneavoastră în secțiunea comentarii. Chiar sunt curioasă dacă doar eu le percep așa și chiar dacă eu spun că el este alesul meu și spun că el este alesul meu fix strict datorită capitolului performanțe. Da, nu v-am spus performanțele lui, imediat. Lactea Divina este aleasa mea pentru simplul fapt că Blanche Bet îmi dă anosmie. Dacă nu ar fi existat chestia asta, ca după 2-3 ore să nu mai percep absolut deloc, indiferent dacă îl port pe piele sau pe haine, cu siguranță că în momentul de față veneam în fața dumneavoastră cu o sticlă mare de Blanche Bet și vă spuneam că el este alesul pentru mine. Dar, din simplu fapt, pentru simplu fapt că am această experiență neplăcută, Taskeen Lactea Divina este aleasa mea, deoarece se apropie cel mai mult și în afară de treaba aceasta eu reușesc să resimt Taskeen Lactea Divina, da, are un nume lung și mie tot îmi vine să-i spun Taskeen Caramel Cascade. În fine, reușesc să resimt Lactea Divina undeva, fără exagerare, la 7-8 ore pe piele, iar proiecția sa e undeva de 3 ore plus. Atât de mare. Nu știu. Eu, de altfel, nu am probleme nici cu Caramel Cascade. Da? Deci, ambele parfumuri bubuie pe mine. Pur și simplu bubuie. Iar când fac layering cu acest parfum, pentru că v-am lăsat un short aici pe YouTube, dar și pe contul meu de Instagram, când fac layering cu acest parfum, pentru că da, merge în foarte multe variante, dacă sunteți fane layering, pulverizez mai puțin. Da? Pulverizez mai puțin Lactea Divina, de exemplu cum am făcut astăzi. Am pulverizat mai puțin Lactea Divina și mai mult Banana Bliss, pentru că are acea proiecție foarte puternică. Bun. Acum gata, promit că închei videoclipul. Vă mulțumesc din suflet. Linkurile toate le veți avea în bara de descrieri. Și da, în secțiunea comentarii vreau să spun de fapt că vă aștept să împărtășim, să facem schimb de informații, experiențe și așa mai departe în legătură cu aceste parfumuri. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până acum, vă îmbrățișez cu mare drag. Cine știe, poate ne vedem diseară la târgul de Crăciun și până data viitoare vă pup, să fim cu toții fericiți, că na, e luna bucuriei, să fim fericiți și parfumați. V-am pupat! زبان من شرف آمد.